nași mari. Bine v-am regăsit la un nou videoclip pe canalul meu. Astăzi filmăm Survival Games alături de Mihăiță MCV ITB. Haide bă, Mihăiță! Îi batem pe toți! Luăm locul 3! Mamă, ce hit am luat! Full? Am luat Hai repede! 15 de gol și Nu contează, haide! niște boost de aer și o cască de aer. Haide mă! Plus aer. Bă, vii? Unde ești? Eu? Da. Mă alergă Jonas! Fuck off Jonas! Doi sus! Oh, respect pentru Mihăiță! Da, God. Hai bă, oameni buni, dați-mă un like pentru Mihăiță, mă! Cum e de CVB. Haide, like. Like și subscribe la mădă. Da. Mamă, Mihăiță e pe val. Stai mă, unde ești mă tu, Mihăiță? Hai că vii și eu. Ești la spawn? Vino repede, fugi. Vezi că te aleargă 3. Știu. Oh. Bă. Hai vino că le fac eu frică. Vezi că unul Da, din... Ce? Heck. Cine? Uși mă că știi că sunt după tine 4. Adică 3, cum e 4. Bă, mă omoară. Mihăiță, Da? ce faci? Bine. Hai, vino repede, unde ești? Oh. Repede, vino. Păi mă omoară ăștia aici, ăla, hackerul, vieți. Unde ești, la corabie? Mamă, ce hituri prinde, bă! E frumos. Unde ești, mă, Mihăiță? Mihăiță? Dumnezeu cu cam. Unde ești? Fix în spawn. Vino la corabie, dacă știi. Hai că sunt la corabie. Imediat. Și dacă ai mâncare. Hai repede, că... Asta să fac de aer. Ce să-ți faci? De aer. Haide, mă, vino! Haide, mă, am stat de iron. Hai că vin eu la spawn. Vezi că s-ar putea să vină 2 la spawn. Cred că te văd. Bă! Da, bă, vezi că e unul pe lângă tine. 2, de fapt. Hai în spate. Haide, mă, hai să luăm. Hai, uite aici. Hai pe ăștia 2. Păi, hai, da. Păi, dacă nu ajung la ei... Du-te după ăla. Hai că am prins un hit. Și face... O, respect. Mi-ai prins un hit și e mort. Hai că și eu, dacă îi mai dau un tot la fel, un hit e mort. Dar vine după tine. Vine după mine? Ăsta al meu. Bă, Gata. eu... Tu vine Și eu, gata. tine ai win. Ce? Să vină la spawn repede. Păi mai am 4 inimi, hai ale tu. Vezi că e cineva la spawn. 2 chiar. Bă! Hai ține-i tu că eu stau aici. Hai. Am omorât cu... Bine.
Dă și mie mâncare. Care motiv? Ha, un hit! Dă, aruncă mâncare. Aici. Unde? Nu-mi pune în chest. Aici. Gata. Man, uite. Thanks. Thanks. Eat your potato. Scuze. Scuze, eu am dat din greșeală. Hai că nu ți-am dat mult din ei. Speriat. Dar tu încă mai primezi? Ce? Încă mai primezi? Ce, mă? Ei, da. Încă mai primezi? Da, logic. Da, nu filmez, nu știu n-aș filmez. Să-ți dea subscribe și like. Da, bă. Toți care vă uitați la Mihăiță, dați-mi subscribe, bă. Da. Hai că l-am văzut pe unul pe plajă, nu pe mine. Adică i-am văzut numele, mă, cam wallhack. Da. O, ce faci, Ani? Stai la colț. Te bate ăsta, mă. Ei, mă bate. Bă, mi-ai luat kill. Am 2 diamond. Bravo. Repede să mă las spawn să fac sape de diamond. Să dau ție. Pentru că tu filmezi. O, respect, thanks. Plăcere. Cât mai mult pentru... Stai că vin eu la tine. Când mergem pe ce? Hai să căutăm pe ăștia să-i batem. Da. Ne mă să vezi. O, thanks. Așa ne batem la final. Na, vrei... Ia. Că-s mai bun ca aia care iei tu. Mama, dacă tu mai ai mâncare? Hai că vine unul. I don't have. Nu, că am. Hai, de ce nu? Păi am pe cap. Hai că e unul aici. Văd Uite bine, Gold. la router. Ce, mă? Eu văd de cum. Păi are la fel. Adică e la fel. Goldul și iron. Ah, ok, da. Hai că vine un... Bă, tu nu vezi, mă, pe ăsta? Da, uite-l, văd. Se face full de la tine și e și lag pe server. Trebuie să vezi că-i dau ultimul hit. Ai văzut? Mai rămas trei. Noi doi și cu unul. Să-l captăm. Păi, Uite-l. Perfect. te omor? Acum, stai puțin. Facem PvP? Nu, mă! Haide, bă, te-ai aruncat. Hai. Pa. Bun, cam atât a fost și cam atât. Sper că v-a plăcut și la revedere. O, respect. Pa. Pa, Mihăiță, salut.